Che pozează, Zoli. Nu, fac video. Face video. Dar nu știu ce nu se vede pe cameră mai mare. Cum? Nu se vede pe cameră mai mare, pe ecran mai mare. Dar nu știu cum să face. Nu știu. Asta pot să încerc dacă se poate. Aha. Nu știu dacă eventual cauți și găsești changer les langues. Așa se zice în franceză. Auzi? Da. Changer les langues. Acolo trebuie să fie undeva, dar nu știu unde trebuie intrat. Habar n-am. Ah. Dacă să adorez Nu, că m-a luat o floare. Da? Aha. Aha. Să fac o video pe oră. Da? No, te amo pe video. De ce frumos floarea aia. Aha. Are și pământ sau ce are? Cactus. Da. Frumoasă, nu? Da. Mhm. Pune aici la cameră. Aha. No, când a dus patul? Cum? Când a dus patul? Ce fac? No, patul. Patul? Ce pat? Care ți l-a luat? Dar stai că nu m-am dus să plătesc, că n-am avut destui bani. I-am dus în bil, dar nu i-am dus să-l plătesc, că n-am avut destui bani. Aha. Păi după ce te-ai dus atunci? După ce te-ai dus? Dar m-am dus să iau ceva de la Lidl. Să fac mâncare. Ce? Orez cu ceva pește. Orez cu pește? Da. Și eu am făcut orez cu pui. Și orez cu lapte. Hai că-l sun pe Darius, că aștepta să-l sun înapoi să-i spun că nu mă pot conecta. A? Bine. Auzi? No, atunci mai vorbim mâine? Dacă nu mă mai sun mâine. Bine. Bine? Bine, În bine. ora asta? Da. Ciao. Până la ce oră? Ceau. Dar în seara. No. Te sun eu. Până la 5. Până la 5, nu? Dar nu știu dacă îi fi acasă mami. Dacă nu te sun eu, știi Bine. să răspund. Mă gândesc că și eu. Nu, că e foame sărac. Oh. No, Foame. sună-l pe Darius. No, bine, ceau. Ciao, ciao. Ciao. Ceau. No, băgăm Zoli la muzică și gata. Ca și-o dormit deloc.
Na, aici YouTube. Mhm. Sava și cum? Negreanu. Na. N, E, G, R, E, A. Fac video pentru amintire. Da. La tine? Acolo puneți. Unde? Mișcați mai aici. Așa, și apăsat. Încet. Puneți acolo, la mijloc. Șoarece. Așa ne. Așa trebuie să faci. Atât. Mhm. Și care ascultăm? Sava Negreanu. Nu asta. Să mergem înapoi. Asta. Aici e America, aici e România, vedeți? Împreună în două mere. Da? Pe cărarea vieții mele, nu mai mergem amândoi. N-ai văzut cum cinci flori, n-ai văzut cum cinci flori. Ai plecat pe căi străine, alte drumuri ți-mi plac. Ce-a scris? Asta cânte cu asta. Aha. Să-l cânt la cineva. Da. Poți să intrați acum dacă vreți. Nu, ce? Da. Lasă să cânte. Puneți aici, așa. Așa oprește clipul. Nu Așa. opri. Dacă vreți să scriți ceva, puneți aici sus, încet, nu grăbiți. Da. Bine? Mhm. După aia veniți aici, apăsați așa, așa trebuie. Atât. Da. Nu așa tare. Da, da. Așa numai. Atât. Că ăsta e senzor. Da, da. Când a scris aia, după aia veniți aici și apăsat. Și Da. după aia când ați găsit videoclipul, să căutați care vreți. Da. Atât. Lasă asta. Dacă sună Corina, aici jos imaginea ieși telefonul. Verde, roșu. Nu roșu, verde trebuie să luați. Înțelegeți? Nu mai mergem amândoi. Dacă vreți să sunați de aici la Corina, și aici e Darius. Aici. Vedeți? Da. Nu. Atât. Curgeți lacrimi, curgeți, curgeți, doar atât mai rămas. Tu
Tot asta cântă. Tot asta cântă. Da. Servus, Mircea. Da, uitați la internet. Am vorbit cu Corina, cu Darius. Nu. Am ascult muzică, da. Nu. Când... Nu, nu vine toți, că vinerea viitoare vine cu Enicio. Că are de făcut un pat și atunci vine amândoi. Nu. Când mi putea trimite pachetul? Mhm. Bine. Auzi, aș vrea să mă dau la voi la careva. Dacă nu vrea Lucian, mă dau la tine. Că... Bine, Mircea, bine.